Eu n-am așteptat niciodată ca viața mea să se transforme într-o confruntare dramatică, dar aici eram, stând în șoc când Leo, soțul meu de 8 ani, arunca o acuzație care mă lăsa fără cuvânt. Elaine, de ce ai împins mama mea? Ea se află acum în spital cu o sie ruptă datorită ta. Asta era nebunesc. Meredith, mama lui Andreea, devenise o sursă constantă de stres în viața mea, dar să cred că ea ar atinge așa de deschis la minte la minciuni era neînchipuit. Eu sunt Elaine Sanders, o femeie de 38 de ani, angajat part-time într-o carte locală, cunoscută pentru calmul meu. Încă o dată, aici eram, desenat ca un infractor. Nu am văzut-o pe Cosmin acest mesec, Andreea. Cum ar fi posibil să o fi împins? Am încercat să mențin vocea mea stabilă, dar tremura cu o amestec de furie și nedumerire. Fața lui Andreea era o amestec de frustrare și convingere orbă. Mama mea nu ar minți despre ceva atât de important, Elaine. Trebuie să fi făcut ceva pentru ea. Discuția mersese în cercuri, cu Andreea refuzând să creadă orice am spus. Tactica manipulatoare a lui Cosmin nu era nouă, dar asta era un nou minim. Ea întotdeauna fusese pretențioasă, dorind să vadă nepotul meu, un nepot pe care Andreea și eu am avut dificultăți să-l concepem. Fiecare interacțiune cu ea era plină de subtile asalturi și sfaturi nesolicitate despre fertilitate, care doar adăugau la presiunea pe care o simțeam. Dar această acuzație era un nou tip de iad. Andreea și eu ne-am cunoscut când aveam 30 de ani, o femeie timidă, înghesuită de bucuria de a găsi în sfârșit cineva care părea să mă înțeleagă. Ne-am căsătorit după o romanță furtunoasă, iar eu am renunțat la locul de muncă pentru a meargă concentrată să începem o familie care părea un vis îndepărtat acum. Andreea-s încredere în mama sa era neatinsă. Nu conta că am avut de luptat cu probleme de sănătate datorită greutății neîncetate de muncă din fostul meu job din industria îmbrăcăminții sau faptul că mi-am dedicat viața visului pe care îl împărtășeam cu Andreea de a avea un copil. Discuția s-a încheiat cu Andreea părăsind camera, lăsându-mă singură cu gândurile mele. M-am simțit cu o combinație de mânie, frustrare și o senzație de început de bezime. Influența lui Cosmin era otrăvitoare pentru căsnicia noastră și simțeam tot mai izolată. Am încercat să fiu soția perfectă, susținând pe Andreea în timp ce gestionam un job part-time pe care l-am luat pentru a recăpăta un anumit sentiment de independență. Dar, indiferent ce am făcut, nu a fost niciodată suficient. Acesta nu e doar o ceartă, aceasta era un punct de cotitură. Am trebuit să găsesc un mod de a-mi dovedi nevinovăția și de a expune minciunile lui Cosmin. Că Andreea și-a făcut deja o părere, și fără probe. Era vorba de cuvântul meu împotriva cuvântului lui Cosmin. În timp ce soarele de seară se scufunda sub orizont, aruncând umbre lungi prin livingul nostru, știam cu siguranță ceva. Nu voi lăsa minciuna lui Cosmin să-mi distrugă viața. Voiam să-mi revendic storiul, chiar dacă asta însemna să mă confrunt cu bărbatul pe care l-am iubit odată. Linia frontului era trasă și era timpul să-mi recâștig povestea. În săptămâni de zile după acuzație, viața mea a devenit un act delicat de echilibru, în care încercam să dovedesc nevinovăția mea și să păstrez o aparență de normalitate. Răcitul lui Andreea față de mine era ca un ger constant în casă, dar m-am agățat de o bucată de speranță că o pot convinge de adevăr. O seară, în timp ce pregăteam cină în bucătăria plină de tăcere, telefonul a sunat. A fost Mihai. Vocea ei, de obicei unsuroasă cu o notă dulce bolnăvicioasă, era neobișnuit de ascuțită. Mihai, dragă, am auzit că m-ai evitat. Sunt atât de friend. Mihai, tu știi că nu e adevărat. Oh, Mihai, mereu jucând rolul victimei. Știi, Andreea este foarte supărată pe tine. Nu este bine pentru o căsătorie când soția este atât de neprietenoasă. Mihai, trebuie să se oprească asta. Tu rupi familia noastră. A urmat o pauză și apoi un râs rece. O, dragă mea, nu rup nimic. Eu doar mă uit la cel mai bun interes al fiului meu. Tu ar trebui să fii mai recunoscătoare. Conversația s-a încheiat cu Mihai care atârna, lăsându-mă să se cerșesc cu furie. Era clar că ea se bucura de haosul pe care l-a creat. În zilele care au urmat, m-am aruncat în colectarea de dovezi pentru a-mi dovedi nevinovăția. Am contactat prieteni, colegi,
Oricine putea să ateste prezența mea în ziua presupusei incidente. Dar cu cât mai căutam, cu atât mai realizam futilitatea eforturilor mele. Minciunile lui Mihai erau țesute cu o precizie care nu lăsa loc pentru nicio îndoială în mintea lui Andreea. În mijlocul acestei agitații, am primit o chemare neașteptată de la un prieten din trecut, Diana, care, de asemenea, a avut probleme cu Cosmin în trecut. Elaine, am auzit ce se întâmplă. Cosmin a fost mereu manipulator și este timpul ca cineva să-i dezvăluie minciunile. Cuvintele Dianei mi-au fost o lovitură de trezire. Am petrecut ani întregi să stau cu picioarele pe cap, încercând să fiu fiica lui Cosmin potrivită, dar a dus doar la mai multe dureri. Era timpul să dau un pas înainte, încurajat de o nouă determinare, am început să documentez fiecare interacțiune, fiecare convorbire, fiecare întâlnire cu Cosmin. Știam că dacă voiam să expun minciunile, aveam nevoie de o dovadă sigură. Între timp, indiferența lui Andreea față de mine a crescut. Conversațiile noastre erau limitate la formalități. Și ea petrecea mai mult timp la mama ei, îngrijindu-se de rana ei. Distanta dintre noi s-a lărgit și cu ea rezolvatul meu s-a întărit. Un singur lucru, în timp ce stăteam singură într-un cafe, reflectând la următorul meu pas, am auzit o conversație la masa de alături care m-a oprit în loc. Un grup de femei discuta un scandal local despre o mamă care a făcut o rană pentru a controla fiul ei. Detaliile erau uimitor de asemănătoare cu situația mea. M-am apropiat de grup, prezentându-mă și explicând situația mea. La mare surpriză, una dintre femei, Ienet, era o asistentă medicală de la spitalul unde fusese tratată Cosmin. Mărturisirea lui Ienet a fost o lovitură de noroc de care aveam nevoie. Cu ea de acord să vorbească, am avut în sfârșit o șansă de a dovedi minciunile lui Cosmin. Însă, mai important, m-am găsit o aliată în lupta mea împotriva tiraniei așteptărilor și minciunilor. Îmi amintesc că, atunci când am părăsit cafeneaua, un simț de putere mi-a învăluit sufletul. Nu mai era doar despre a-mi curăța numele. Era despre a dezvălui adevărul și a-mi recuceri viața din umbrele minciunii. Scena era pregătită pentru o confruntare și eram pregătit să o întâmpin cu fața spre față. Săptămânile care au urmat au fost un vârtei de activitate, înarmat cu mărturisirea lui Ienet și un dosar în creștere cu neconsecvențele lui Cosmin, am simțit o combinație de așteptare și frică la confruntarea care se apropia. Căsătoria mea cu Andreea atârna de un fir, fiecare zi desface legătura mai mult. Dar focusul meu s-a schimbat. Nu mai era doar despre salvarea relației noastre. Era despre a dezvălui minciuna manipulativă a lui Cosmin. Un singur matinal rece, când primele razele de soare se spartă prin cerul acoperit de nori, am hotărât că este timpul să-i prezint lui Andreea dovenile pe care le-am adunat. L-am găsit în living, pierdut în gânduri, cu privirea fixată asupra știrilor dimineața. Andreea, trebuie să vorbim. Am început, vocea mea fermecătoare, nimic nu trădând tulburarea care se agita în mine. El a privit în sus, expresia lui păzită. Ce este acum, Elaine? Îi voi da dosarul plin cu descoperirile mele, inclusiv declarația lui Ienet. Aceasta este adevărul despre rana mamei tale, am spus. Ienet, o asistentă medicală de la spital, este gata să depună mărturie că Cosmin doar avea o întorsă minară și a exagerat starea sa. Și tu te aștepți să cred că acest lucru este adevărat? Că mama ta ar minți despre ceva atât de grav? Da, pentru că este adevărat, am contracarat, cu frustrație intrând în vocea mea. De la început, mama de a manipulat noi și este zdrobește totul. Nu vezi asta? Elaine, acest lucru este ridicol. Tu doar încearcă să deviți vinovat, a spus el. Pentru o clipă, a fost o scintilă de îndoială în ochii lui Andreea, rapid acoperită de ani de condiționare pentru a nu pune niciodată cuvântul mamei sale în cauză. În privința minciunilor mamei sale, loialitatea lui față de Cosmin era impenetrabilă, o fortăreață construită pe o fundație de minciuni și manipulare. Simțindu-mă învins, mi-am retras, realizând că Andreea era pierdut pentru mine, prins în pânza de minciuni a lui Cosmin. A fost o recunoaștere dureroasă, dar a întărit rezoluția mea. Dacă Andreea nu voia să ascultă, poate că curtea de opinie publică ar.
Cu încurajarea lui Enet, am contactat un jurnalist local cunoscut pentru piesele sale investigative despre dispute și manipulare familiale. După câteva întâlniri și împărtășirea probei mele, a fost de acord să scrie un articol despre dinamica toxică a părinților manipulatori și impactul asupra căsătoriilor, folosind situația mea ca studiu de caz fără dezvăluirea identităților noastre direct. Ziua în care articolul a fost publicat, orașul era plin de speculații și tăieturi de limbă. Povestea a rezonat cu mulți și susurări despre experiențe similare au început să iasă la iveală, treptat dezmembrând imaginea curată pe care Cosmin a cultivat-o de-a lungul anilor. Reacția lui Cosmin de Dust rapidă, trociut. Cum ai să faci asta, Elaine? Vei plăti pentru asta. Adevărul doare, nu-i așa, Meredith? Poate este timpul ca tu să-ți asumi consecințele acțiunilor tale. Discuția noastră a fost întreruptă când Meredith a accelerat, dar satisfacția de a mă fi stat în fața ei a fost palpabilă. Am dezvăluit minciunile sale nu doar lui Andreea, ci și lumii întregi. Victoria a fost amară, dar a venit la costul căsătoriei mele, iar a fost un preț pe care eram gata să-l plătesc pentru libertatea mea. În zilele care au urmat, Andreea a rămas distantă, prinsă între loialitatea ei față de Cosmin și creșterea dovezilor privind manipularea ei. Casa noastră a devenit un câmp de luptă, fiecare zi amintind de creșterea distanței dintre noi. În mijlocul tulburării, m-am găsit, cu curajul meu, hotărât să nu mai fiu o victimă a machinațiilor lui Cosmin. Conflictul s-a înrăutățit, dar a crescut și determinarea mea de a merge până la capăt, oricare ar fi prețul. Articolul a devenit un catalizator al schimbării, nu numai în cadrul casei noastre fracturate, ci și în rândul comunității. Îmi pare să văd că webul de minciuni al lui Cosmin era mai extins decât se putea imagina, atingând viețile persoanelor dincolo de familie. Reacția publicului a crescut între Andreea și mine. Era o razboie tăcută cu acuzații nense și priviri reci în locul conversațiilor calde și visurilor împărtășite. Câțiva zile după apariția articolului, am primit un apel de la cineva neașteptat, prietena lui Cosmin de multă vreme, Paula. Elaine, trebuie să vorbesc cu tine. După ce am citit articolul, lucrurile au început să aibă sens. Cum ar fi modul în care el manipula situațiile, îndrepta cuvintele. Mă simt atât de vinovată, Elaine, scuzele ei erau sincere. Pe măsură ce împărtășea povestiri despre tacticile manipulative ale lui Cosmin, imaginea clară a început să se formeze. Eu am ajuns acum. Mărturisirea lui Mihai a fost o piesă lipsă a puzzle-ului. Ne-a oferit o oarecare putere de care am putut să mă folosesc pentru a lua acțiuni mai hotărâte. Când ne-am despărțit, ea mi-a înmânat un jurnal mic, uzat. Cred că ar trebui să-l ai tu. Este al lui Cosmin, l-am găsit printre lucrurile pe care le-a lăsat la casa mea. Poate să-ți fie de ajutor. Jurnalul era o fereastră în lumea distorsionată a lui Cosmin, plin de însemnări care detaliau strategiile sale manipulative, disprețul său față de cei pe care îi socotea indigni cuvenit și, cel mai uimitor, planurile sale de a introduce o distanță între Andreea și mine, de a-și menține controlul asupra ei. Înarmat cu această nouă dovadă, m-am apropiat de Andreea, jurnalul în mână. Andreea, trebuie să vorbim. Ea părea obosită, știrea continuă a mass media și gălgărea comunității afectând-o. Dar când a văzut jurnalul, curiozitatea a înlocuit obosirea din ochii ei. Pe măsură ce citea, expresia ei s-a schimbat de la incredulitate la șoc, apoi la o înțelegere treptată a adevărului. Asta nu poate fi, murmura ea, fiecare însemnare desfăcând imaginea mamei pe care o credea să o cunoască. Cosmin ne minte, Andreea, ți-a mințit de fiecare dată. Ea nu a visat niciodată să fim fericiți. Poți să-ți văd asta acum? Vocea mea era gentilă. Nu vreau să împing mai departe în acest moment de vulnerabilitate. Confruntarea a fost un punct de cotitură pentru Leo. Confruntat cu o dovadă incriminatoare de trădarea mamei sale, a fost forțat să reconcilieze imaginea mamei sale curante cu realitatea manipulărilor ei. Jurnalul, însoțit de mărturisirea lui Mihai și de răspunsul comunității la articol, a creat o imagine prea vie pentru a fi ignorată. În zilele ce au urmat, Leo a devenit mai introspectiv.
balanța încrederii și a adevărului delicat în timp ce se lupta cu sentimentele sale de trădare. Acasă, încă plină de tăcere și tensiune, a început să vadă primele semne de comunicare onestă când Andreea a început să deschidă inima despre sentimentele ei de vinovăție și confuzie. Reconcilierea cu trădarea lui Cosmin nu a fost doar o bătălie personală. A fost dezvelirea publică a unei femei care a folosit influența ei pentru a manipula și controla. Între Cosmin și mine, departe de a ne reconcilia, înțelegerea adevăratei naturale a lui Cosmin a devenit o punte tentativă în prăpastia care s-a format între noi. Dar lupta era departe de a se termina. Situația era departe de a se termina. Cosmin, expus și încurcat, era puțin probabil să se retragă liniștit. Jurnalul și mărturisirea lui Mihai erau arme puternice, dar în mâinile cineva atât de vicioasă și disperată ca Cosmin, puteau provoca un răspuns periculos. M-am pregătit să fac față la contraatac, știind că adevărata bătălie doar începe. În urma dezvăluirilor, atmosfera acasă a schimbat palpabil. Andreea, acum prins într-o furtună de emoții, se luptă cu realizările despre mama sa. Conversațiile noastre, în trecut pline de tensiune și acuzații, au câștigat o adâncime nouă, pline de scuze și admiterea ale orbirii lui Andreea față de manipulările lui Cosmin. Totuși, pacea incertă a fost distrusă într-o seară când Cosmin, aflând de existența jurnalului și de conținutul lui fiind dezvăluit, a apărut la ușa noastră neanunțat și se furea cu furie. Ai trecut o linie, Elaine, a sisit Cosmin când Andreea a deschis ușa, prezența lui umplând camera cu o gazdă rece. Crezi că poți să distrugi familia mea cu minciunile tale și să scapi de consecințe? Andreea a stat în fața mea, o barieră protectoare împotriva furiei mamei sale. Andreea a zis, mama, tot e pierdut. Știm acum totul, minciunile, manipularea, se sfârșește aici. Alege pe ea în loc de propria mea mamă. După toate cele ce am făcut pentru tine. Aceasta nu e o chestiune de a alege, mama. Este vorba despre a vedea lucrurile așa cum sunt. Și ce ai făcut tu este de neiertat. Dar o voi face să regretă. Ambele amenințări plutiseră în aer, o promisiune înfricoșătoare de conflicte viitoare. Însă exista o senzație de disperare în vorbele ei, ultima respirație a unei femei care și-a pierdut controlul. Când Cosmin a ieșit, Andreea și eu rămânem în tăcerea care a urmat, greutatea întâlnirii stând peste noi. A fost un punct de cotitură, o demarcație clară a locului în care ne aflam, atât cu Cosmin, cât și unul față de celălalt. Zilele care au urmat au fost o combinație de ușurare și apetență. Andreea și eu am început să navigăm prin resturile relației noastre, încercând să reconstruim din cenușa distrugerii făcute de Cosmin. Conversațiile erau precaute, însă exista o curent subteran de speranță, o posibilitate de a merge mai departe de trecut. Dar Cosmin nu se retrăgea liniștit. Amenințările ei s-au materializat sub forma unor notițe legale, o încercare disperată de a ne intimida să ne supunem. Ea pretindea calomnie. O acuzație risibilă, ținând cont de adevărul acțiunilor ei, dar o molestie în continuare. În timpul acestor vremuri turbulente, am primit un apel de la un aliat neașteptat, Mihai. Mihai, m-am gândit. Au mai mult de fapt ce pot face. Am observat influența lui Cosmin, cum a deformat lucrurile de-a lungul anilor. Vreau să ajut oficial. Poate o declarație, ceva care să vă sprijine partea de vâsă dacă acest lucru merge la curte. Oferta lui Mihai a fost o lumină de speranță, un semn că domnia de manipulare a lui Cosmin se prăbușea cu adevărat. La fiecare persoană care a venit în fața, webul de minciuni ale lui Cosmin s-a dezvelit mai mult, expunând adâncimea minciunilor sale. Mihai și eu, uniti de un adversar comun, am confruntat amenințarea legală cap în cap, sprijiniți de susținerea celor pe care Cosmin i-a înșelat. A fost o bătălie, plină de intricațiile legale și turbulențe emoționale, dar una pe care am decis să o vedem până la capăt. Confruntarea cu Cosmin a fost mai mult decât o răzbunare personală. A fost o luptă pentru justiție, o declarație că manipularea și minciunile nu vor rămâne nepedepsite. Și în timp ce stăteam împreună, în mijlocul haosului pe care Cosmin l-a cauzat, simțeam un sentiment de victorie iminentă, o credință că adevărul va prevala. Dar victoria era un orizont departe,
iar drumul în față era plin de obstacole. Cosmin, în disperarea sa, era imprevizibil și știam că lupta era departe de a se încheia. Dar în confruntarea lui cu Cosmin, Mihai și eu am trecut o linie de neîntoarcere, intrând într-o viitor în care puteam fi liberi de umbrele minciunii în timp ce se apropia bătălia legală. Tensiunea în aer era palpabilă. Amenințările lui Cosmin s-au transformat într-un defi, împinându-ne într-un colt pe care nu l-am anticipat niciodată. Însă, în acest colt, împotriva zidului, am găsit o putere neașteptată în unitate. Avocatul nostru, un profesionist cu un ochi ascuțit pentru a dezlega tacticile manipulative, ne-a ghidat prin apele neclare ale proceselor legale. Adevărul este de partea adevărsă, ne-a asigurat el într-una dintre întâlnirile noastre strategice. Istoria lui Cosmin de manipulare, confirmată de martori și de jurnalul său, pictează o imagine clară. Vom face sigur că tribunalul o să vadă asta. A sosit ziua auzitiei preliminare, o concluzie a săptămânilor de pregătiri și anxietate. Intrând din sala de judecație, prezenta lui Cosmin era deja acolo, onorocelii Stark hangind peste sesiune. Postura lui era rigid, încarnarea de fiance, dar disperarea în ochii ei a tradat-o. Auzitia a avut loc, cu fiecare parte prezentând argumentele lor preliminare. Avocatul nostru a dezmembrat metodic pretenesiile lui Cosmin, expunând fundația de minciuni pe care le-a construit. Declarația lui Mihai, în combinație cu mărturia lui Ienet și intrările din jurnal, au creat un portret damnin al caracterului lui Cosmin. Avocatul lui Cosmin a încercat să contracareze, pictând-o pe Cosmin ca o mamă mal-understandată prinsă în o rețea de neînțelegeri, dar dovezile împotriva ei erau în creștere. Dar dovezile erau prea puternice, narațiunea prea consistentă pentru a fi ignorată. Când judecătorul a anunțat o pauză, Cosmin s-a apropiat de noi, abordarea lui protejată de decorumul sălii de judecație, dar intenția clară. Aceasta nu este încă sfârșit. Crezi că ai castigat, dar nu o voi lăsa niciodată să meargă. Deja este sfârșit, mama. E timpul să accepti asta. Săptămânile care au urmat au fost o mărturisire a rezistenței adevărului. Pe măsură ce procedurile legale au continuat, sprijinul comunității a devenit nostru lifeline. Povestiri despre încercările manipulative ale lui Cosmin au început să apară, în corte voci adăugând forță cauzei noastre. În cele din urmă a sosit ziua verdictului. Sala de judecată era grea de așteptare când judecătorul și-a luat locul. Tăcerea tulburătoare a publicului stingându-se în tăcere. Având în vedere dovezile prezentate, tribunalul hotărăște în favoarea lui Elaine și Andreea. Pretențiile de calomnie sunt respinse și apelantul este condamnat să plătească toate cheltuielile legale. Încurceri. Am simțit o ușurare de neputință atunci când am realizat acest lucru, o val de revendicare după mai multe luni de tulburare. Dar victoria a fost dulce amară, costul minciunii lui Cosmin mult mai mare decât orice taxe de avocatură. În afara tribunalului, Andreea și eu am împărtășit un moment de reflectare liniștită. Îmi pare rău că mi-a luat atât de mult timp să văd adevărul, a spus Andreea, vocea ei grea emoțional. Ar fi trebuit să cred în tine de la bun început. Este încheiat acum, am răspuns eu, o închidere cuprinzându-ne. Noi putem să mergem înainte în sfârșit. Dar mergerea înainte nu a fost atât de simplă ca părăsirea tribunalului. Înfrângerea lui Cosmin, în instanță, a făcut puțin pentru a stinge amărăciunea ei. Încercările sale de reconciliere au fost încă încordate de aceleași subînțelesuri manipulatoare care ne-au dus până aici. Însă victoria noastră împotriva minciunii lui Cosmin a schimbat ceva fundamental între Andreea și mine. Bătălia împotriva minciunii lui Cosmin a forjat o legătură de încredere și înțelegere, o bază pe care am putea să reconstruim. Prețul minciunii lui Cosmin a fost mare, un record al pagubelor provocat de manipulare și minciuni. Dar a fost și un simbol al puterii adevărului, un far de speranță pentru cei prinși în umbra minciunii. Pe măsură ce ne îndepărtam de tribunal, viitorul ne aștepta, incert, dar al nostru deformat. Un nou capitol începea, unul în care umbrele minciunii nu mai se ascundeau în fiecare colț și în care prețul minciunii era cunoscut tuturor. Victoria legală asupra lui Cosmin marca sfârșitul uneia dintre cele mai tumultuoase perioade din viețile noastre.
dar după urmărirea ei, nu a fost un simplu întoarcere la normalitate. Prea mult s-a schimbat. Andreea și eu, după ce am traversat cruciada lui Cosmin, ne-am găsit pe marginea unui nou început. Relația noastră s-a schimbat fundamental. În săptămânile de după verdict, am făcut pași precauți spre reconciliere, nu numai ca soț și soție, ci și ca indivizi care au supraviețuit o probă adâncă. Umbrele aruncate de Cosmin asupra vieții noastre au început să se retragă, înlocuite de optimism cautos pentru viitor. Cosmin însăși nu era mulțumită să se retragă în obscuritate. Înfrângerea sa în curte nu a făcut mult pentru a stinge spiritul de răzbunare, dacă ceva, chiar părea să o alimenteze mai departe. Manipularea ascunsă în trecut a devenit încercări deschise de a crea discordie în familia noastră și printre prieteni. Dar comunitatea, care în trecut a fost sub influența sa, a văzut adevărul. Cuvintele ei au pierdut puterea. Acțiunile ei văzute ca fluturele disperate al unei persoane care se scufundă. O după-amiază, când Andreea și eu sortam rămășițele lunilor trecute, pregătindu-ne să mergem mai departe, Cosmin a făcut cea care ar fi fost ultima încercare de a recăpăta controlul. Ea a sosit, neanunțată, la fel ca atunci când ne-am întâlnit în acea zi fatidică, atitudinea ei fiind o amestecătură de defianță și disperare. Am pierdut tot pentru că ai tu. Crezi că ai câștigat, dar îți voi face să regreti asta pentru restul vieții. Dar frica pe care o instilase în noi se disipase, înlocuită de o rezolvare fermă. Este vorba de sfârșit, mama. Trebuie să o accepti și să te miști mai departe. Noi am făcut-o. Privirea lui Cosmin s-a îndreptat între Andreea și mine, realizând că puterea ei asupra noastră dispăruse. Cu un ultim privire veninos, ea s-a întors și a plecat, plecarea ei marcând sfârșitul influenței ei asupra vieților noastre. În urma evenimentelor, Andreea și eu am găsit un refugiu unul în celălalt. Bătălia ne-a marcat, dar ne-a forjat și o legătură construită pe respect mutual și înțelegere. Am hotărât să reînnoim jurămintele noastre, nu ca o celebrare a trecutului, ci ca un angajament față de viitorul pe care îl vom reconstrui împreună. Ceremonia a fost mică, o adunare a celor care ne-au sprijinit în timpurile cele mai dificile. În timp ce pronunțam jurămintele noastre, greutatea trecutului ne-a părăsit, înlocuită de o senzație de speranță. Nu eram aceiași oameni care ne-am căsătorit cu ani în urmă. Eram mai puternici, mai înțelepți și mai uniti decât niciodată. Tentativele lui Cosmin de răzbunare ne-au eliberat paradoxal, ne-au dat o a doua șansă pe care am sărit odată cu ambele mâini. Dragostea noastră, testată de foc, a ieșit mai puternică, o mărturisire a rezilienței spiritului uman. În timp ce privim spre viitor, posibilitățile ne par fără sfârșit. Durerea și tulburarea trecutului nu sunt uitate, dar nu ne definesc mai mult. Suntem gata să facem față lumii împreună, legătura noastră neîntreruptă, spiritele neînfricate. Povestea luptelor noastre împotriva trădării lui Cosmin a devenit o poveste de victorie asupra dificultăților, o mărturisire a faptului că adevărul și dragostea pot învinge cele mai întunecate manipulări. Alții, prinși în manipulările celor pe care i-au cunoscut, au găsit speranță în eliberarea noastră din mâinile sale. În final, moștenirea lui Cosmin nu a fost una de control și teamă, ci o poveste de avertizare a prețului minciunii. Pentru Andreea și mine, a fost un început nou, o șansă de a construi o cale liberă de umbre, iluminată de lumina adevărului și forța dragostei noastre.